deși în ziua de azi suntem în biserică, ne despart 2 zile ca să înceapă Sfântul și Marele Post, care reprezintă, de fapt, un fel de vacanță. Ce este postul mare, dacă nu o vacanță cu Dumnezeu? O perioadă în care reducem totul la esențial, anume, stăm cu Dumnezeu în toate momentele și avem câteodată un fel de prejudecată. Spunem că postul mare e o perioadă anevoioasă, dar, de fapt, atunci se deschid cerurile și atunci se întâmplă cele mai mari miracole. Atunci Dumnezeu e generos. Cu 2 mâini împarte daruri spirituale, daruri de sănătate, prosperitate economică, înțelegere, împăcare, dragoste. Dar atâta să avem o certitudine care ni se cere, numai că putem să facem această lucrare. În Rai, Dumnezeu a dat o singură poruncă, a cerut un singur lucru. Postiți. Da? Nu mâncați. Și cine n-a postit, a căzut din Rai. Și dacă vrem să ne întoarcem în Rai, trebuie să postim. Și lucrul acesta e posibil, pentru că dacă Dumnezeu ne-a cerut postul, înseamnă că ne dă și puterea să-l împlinim, să-l ducem la capăt și chiar să avem roade. Roade de schimbare, roade de sfințenie, de îmbunătățire. Dar noi trăim într-o perioadă, vreau să vă spun 2 lucruri, așa, pe scurt. Primul lucru e că trăim într-o perioadă în care spunem că nu știm cum, nu știm. Dar, de fapt, e o modalitate prin care noi ne mințim pe noi înșine, pentru că nu vrem. Adică nu cei care știu, ci cei care vor. Asta e. Adică trăim într-o epocă de hiperinformație. Da? Dacă vrem să citim, putem să descărcăm de pe internet 10, dacă nu sute de cărți despre post și chiar despre postul spiritual. Da? Și un patriarh Ghenadie face o meditație și spune: ce au citit cei până la Moise? De la Avram, de la Enoch, de la Noe și așa mai departe, când nu era nicio carte scrisă. Și oamenii ăia sunt numiți patriarhi. Oameni care l-au văzut pe Dumnezeu, care l-au urmat pe Dumnezeu, care au împlinit lucrarea lui Dumnezeu până la sacrificiu, într-un mod radical și suprem. Ne întrebăm ce au împlinit apostolii când nu era nimic scris. Iisus Hristos n-a scris niciun rând. Și cu toate acestea, ei au ajuns la desăvârșire pentru că majoritatea dintre ei au fost mucenici. Și de aceea, nu în multa știință consistă reușita, da? Nu cei care se informează cel mai mult, ci cei care au o voință puternică și care se aplică, care practică. Da? Cine practică cel mai mult, da? De exemplu, fotbal, nu știe cine se uită la fotbal, la toate partidele de fotbal, ci cel care practică fotbalul. Orice știință, de orice natură, nu o înțelegi decât dacă o practici. Și noi trebuie postul e o ocazie de practică. Să punem în practică lucrurile care le-am tot știut, le-am tot... Și, de fapt, de aici ne vine și puterea.
Da? Deci nu cât ne uităm, nu cât ne informăm, nu cât auzim sau urmărim, ci cât practicăm în fiecare zi a postului. Da? Anumite virtuți, anumite sacrificii, renunțări, care de fapt ne întăresc organismul spiritual. Veți vedea și șocul ăsta, zice, și acum a fost șocul al aruncării celor doi din rai, așa e și șocul ăsta al postului. Primele 3 zile nu mănânci nimic, nici nu bei apă, următoarele zile bei un pic de apă, e un șoc, dar de fapt se regenerează organismul și pe urmă simți că poți să dormi mai puțin, simți că poți să te rogi mai mult. Asta nu pentru că știi, ci pentru că pui în practică. Și al doilea lucru care vi-l spun este legat de faptul că nu trebuie să mergi la mănăstire ca să ții postul și să poți să faci fapte de milostenie sau alte lucrări spirituale, ci fiecare acolo unde e face ce poate, ce știe, ce iubește. Atunci când iubești ceva, în ciuda multor opreliști, piedici, neputințe, duci până la capăt. Da? Te simți rău. Într-o zi nu te duci la muncă, nu ești în formă sau ești obosită într-o zi, nu faci de mâncare și așa mai departe. Deci în ciuda multor lucruri pe care le ai de făcut într-o zi, datoria stării, datoria lucrurilor esențiale, trebuie să le împlinești. Și de aceea, au fost oameni care, fiind în lume, au fost mai sfinți decât călugării. Da? Femei cu mulți copii, oameni care au muncit foarte mult, dar în același timp n-au uitat de Dumnezeu, l-au avut în inimă, l-au amintit în rugăciune și au avut această legătură de suflet cu Dumnezeu acolo unde erau, în ceea ce făceau. Mi-aduc aminte de împăratul Teodosie, căruia Dumnezeu îi spune că unui călugăr că Teodosie era mai îmbunătățit decât călugărul ăla care stătea în pustie. Și călugărul ăsta a stat cu împăratul o săptămână. Spune că la un moment dat, în timpul în care stătea undeva pe stadion, copia manuscrise. Și în timp ce se întâmplau lucrurile în circul respectiv, lupte și alte lucruri, și erau ovații făcute împăratului, el copia aceste manuscrise și era concentrat pe lucrul acela. Adică, e adevărat că trebuie să facem multe, dar inima să nu o dăm nimănui decât lui Dumnezeu. Da? Facem multe lucruri, dar totuși să nu ne pierdem centrul de greutate, care este rugăciunea și relația cu Domnul, prezența, tot ce facem, să facem în prezența Lui. Să nu uităm nicio clipă lucrul acesta. Cred că e posibil. Și dacă ne străduim, să știți că avem beneficiu, avem ocazia să ne îmbunătățim viața prin fiecare slujbă, prin fiecare duminică, prin fiecare ocazie de a face ceva bun pentru comunitatea noastră și pentru membrii ei. Vă încurajez să începeți să intrați în această mentalitate atunci când cineva își propune, intră în optica apostolului, reușește. Și atunci, de toată săptămâna asta, noi începem să ne gândim, abia aștept să înceapă postul. Este o ocazie prin care, iată, voi fi mai aproape de Dumnezeu, voi fi mai în intimitate cu Dumnezeu și voi primi darurile și beneficiile lui Dumnezeu. Da, vă urez o seară odihnitoare și o optică a postului luminoasă și bucuroasă. Da, îmbrățișări și binecuvântări. Noapte sfântă!